valorează mai mult decât costul vopselelor. Iar în viziunea mea, sunt adesea extrem de bogat. Nu în bani, ci bogat pentru că am găsit meseria mea, ceva în care mă pot dedica cu inima și sufletul și care oferă inspirație și sens vieții mele. Întorcându-mă în Paris, mi-au lipsit banii pentru a plăti modelele și m-am săturat să-mi pictez proprii mei pantofi și fața. Așa că am realizat o serie de studii coloristice în pictură doar cu flori, căutând opoziții de culori, căutând tonuri sparte și neutre pentru a armoniza extremele brutale. Florile sunt întotdeauna frumoase, chiar și cele modeste, crescute printre iarba